Salutare și bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi încep vlogul din magazin, pentru că acasă n-am avut timp să-l încep, deoarece eram cu mama. Și cred că v-ați dat seama deja, încă o surpriză. Sunt la magazin pentru că trebuie să cumpăr ingrediente. Vreau să fac o chestie care n-am făcut-o niciodată. Mi-e frică să o fac, dar vreau să o fac. Vreau să fac pentru prima dată cozonac. Așa că am venit la magazin, n-am putut să fac o introducere din casă pentru că n-am mai avut timp să o fac înainte să vină ea la prânz, așa că o fac din magazin. Am venit să cumpăr ingredientele și am venit și să iau ouă albe să vopsim pentru Paște, pentru că de-aia fac cozonac. Numai că nu au, așa că nu iau din alea normale, pentru că nu se colorează bine. Acum am venit la ciocolată pentru că vreau să fac 2 cozonaci dintr-un kil de făină și unul din ei vreau să-i fac glazurați. Și trebuie să iau ciocolată, să o topesc cu nucă pe deasupra și să-l glazurez, că e unul. Deci am decis până la urmă, am mai luat și cacao. Vreau să iau 3 cu lapte, dar am decis să iau așa, una fondentă, mai groasă. Și să mai iau încă o de-asta sau două, pentru că mi-e frică să nu mi-ajungă. Să mai iau și una din asta cu lapte. Cred că iau așa sau două, vedem. Deci nu o să vă vină să credeți ce am găsit. Deci eu mergeam, am ieșit după raionul ăla, am venit încoace să găsesc drojdie. Am văzut asta de ouă și am zis, tot alea sunt. M-am plecat mai în față, acolo era pusă asta de ouă albe, fix câte îmi trebuiesc mie. 15 ouă albe am găsit. Gata, după ouă am ajuns și la drojdie. Stai să văd de câte grame. Mi-ajunge 2 cubulețe din astea. Și acum trebuie să mai iau, cred, nu cred că trebuie să mai iau nimic. Asta să mă uit pe listă. Da, deci am luat tot, am terminat practic. Dar sunt foarte fericită că am găsit și mai ales că sunt foarte norocoasă că am găsit ouă și fix 15 cât vroiam noi. Astăzi este joia mare, mai sunt 3 zile până la Paște și eu practic astăzi trebuia să fac cozonacii și vorbesc mai încet, repet, este camera și mi-e frică să nu se audă. Dar nu o să-i fac astăzi pentru că s-a evit o chestie care pe mine mă avantajează cumva, pentru că mâine colega lui mama nu este la muncă, așa că mama nu o să vină la pauză, ceea ce înseamnă că o să fiu singură și o să pot să mă apuc mai devreme, pentru că dacă ea venea, mă apucam undeva pe la 2, așa mă apuc cu jumătate de oră înainte și așa termin și mai repede și nu mai risc să mă prindă tat când fac rețeta, dar între timp, mama o să fac în seara asta câteva rețete pentru Paște tot și am decis să le filmez, să vi le arăt. Astăzi o să fac drob și o să pun la fiert carne. Aici nu știu ce are, cred că ficat doar sau nu știu. Și aici are pui, cred, da, pui. Deci o să pun asta la foc și totodată astăzi o să vopsească și ouăle. Am luat 15 ouă, ați văzut în video că le-am găsit pe ultimele și avem și câteva modele mai ciudățele un pic de făcut, care o să le filmez în seara asta, pentru că am zis că dacă tot fac eu video despre surpriza cum o să fac cozonac, să introduc și aceste rețete pe care o să le facă mama de Paște și în afară de ouă și drob, o să mai facă și pască, care mie personal nu prea îmi place, nici drobul nu prea îmi place, ouăle în schimb îmi plac, iar eu o să vin cu surpriza cozonac. Gata, am venit în bucătărie, sunt singură, am pus carnea la foc să fiarbă și eu trebuie să iau și spuma, iar între timp, ca să nu stau degeaba, ca să aștept să se fiarbă carnea, m-am gândit să fac o chestie utilă și da, până la urmă aici este ficat și pui. Așa, am luat spuma și între timp, ca să fiu utilă, vreau să curăț ouăle de scris, pentru că știți că ouăle
au acest scris și vreau să le curăț și o să vă arăt și cum. Am luat o lavetă curată și într-un castronaș am pus oțet. O să iau și un șervețel ca să nu murdăresc prea tare aici. Iau pur și simplu laveta, înting în oțet, o scurg ca să nu fie lichid să curgă. Iau un ou și încerc și frec scrisul și o să vedeți cum pleacă. Ia uitați deja cum dispare. Și cel albastru și cel roz, în cazul astea au avut două culori. Gata! Nu mai este niciun scris, nicio culoare, nimic. Și acum trebuie să stau să fac așa cu toate ouăle. Suntem a treia zi de când filmez acest vlog, simt că nu se mai termină odată. Aseară nu v-am filmat decât când am făcut ouăle. Astăzi sunt foarte de grabă, dacă mă vedeți că vorbesc așa mai repede, mă grăbesc foarte tare. Eu uitați, am lăsat și asta deschisă. Doamne. Aseară n-am filmat mare chestie pentru că eram tot și aseară eram pe grabă, mama să termine mai repede, până la urmă am făcut așa. Ouă care le-am făcut cu picățele pentru că văzusem pe internet și au ieșit destul de frumoase și le-am făcut și cu foiță de aur, bine, din asta comestibilă. Aici am făcut mama drob, deci cam așa a ieșit drobul mama, dar o să vedeți și în vlogul de Paște. Și asta este pasca, i-a pus decât stafide în ea pentru că eu i-am zis că oricum nu mănânc pască pentru că mie nu-mi place și i-a pus doar stafide fără să-i mai pună ciocolată. Eu acum mă grăbesc pentru că trebuie să fac cozonaci. E prima dată și mi-e frică. Trebuie să-i termin cât mai repede de făcut aluatul, pentru că mi-e frică să nu vină tata. În caz că o să vină, n-am ce să fac, o să-i fac, nu o să-l las să intre în bucătărie până nu-l filmez, să-i văd reacția. Și mama o să vadă diseară, în caz că vine mai devreme, pentru că nu știu la ce oră o să termin, pentru că trebuie să stea să se dospească, trebuie să stea și în tavă să crească, așa că nu știu la ce oră o să termin, dar trebuie să încep. O să pun un cubuleț din ăsta de drojdie proaspătă într-un bol și asta o să fie compoziția de drojdie. O să fărâmițez aici în bol. Peste o să pun 2 linguri de zahăr și 2 de făină. Apoi pun laptele care l-am încălzit, să pun mâna în el să văd dacă este călduț sau nu, pentru că nu trebuie să fie fierbinte. Îl pun tot, sunt 200 de mililitri. Și amestec, stați așa că am băgat lingura, cu untel până se incorporează tot și devine lichid și omogen. Și o să las după toată compoziția asta într-un loc un pic mai călduț până fac restul chestiilor. O să-i pun o peliculă pentru că trebuie să-și facă o spumă. Eu sper tare să facă spuma. Și la mine, ca să fie un pic mai cald, o să dau drumul un pic la aragaz să meargă, ca să fie mai cald la ea. Deci, am separat albușuri de gălbenușuri, eu am pus 6. Aici compoziția de drojdie crește și trebuie să zbat gălbenușurile cu un pic de sare. Între timp am mai pus niște lapte la încălzit și pun un pic de sare și amestec. Și acum într-un bol o să amestec laptele cald, 300 de mililitri, cu zahăr, dar nu mai știu fix cât. Mă uit imediat. 240 de grame. Și amestec în lapte. Îl las să se topească și în lapte puteți să puneți coajă de lămâie, coajă de portocală și esențele. Și vreau să spun că nu are importanță unde puneți zahărul. Puteți să puneți, am văzut videouri care puteți să-l puneți chiar și în compostul de făină. Eu o să-l pun în lapte pentru că mă iau după o rețetă și nefăcând niciodată cozonac, o să mă iau după rețetă. Îl las să se topească un pic și între timp fac coaja de portocală și de lămâie. Am răzuit portocală și lămâie
și eu o să o pun aici, efectiv o adaug. Eu o să pun toată asta care am făcut-o și pun și un pic de esență de vanilie, pun puțină pentru că știu că lui tata îi place gustul, dar după nu e ok. Acum amestec și o să facem aluatul pentru că trebuie să stea și la dospit. Haide! Și între timp asta mea iese din bol. Ia uitați! Ia uitați aici! Mamă! În aluat punem drojdia. Ia uitați în ce fel a crescut de mult. Așa sper să crească și aluatul meu, sincer să vă zic. O vărs toată aici. Amestec un pic compoziția de drojdie cu făina, gălbenușurile cu sarea și laptele cu zahărul și coaja de lămâie și de portocală. Iar acum încep să amestec până pot și apoi cu mâna. Gata, deja trebuie să-mi bag mâna, că nu mai este amestecabil cu lingurița. Așa că o să opresc camera și o să vă arăt când este gata. 10 minutes later. Am ajuns la momentul ăsta când trebuie să pun ulei și unt, pentru că am topit ulei și unt și trebuie să fac chestia asta. Și deja m-am săturat. Nu mai pot, dar trebuie ca să iasă cozonaci buni. Până se incorporează tot untul și laptele. Iau aluatul din castron și o să-l fac pe masă și trebuie să-i fac faimoasele chestii, faimoasele mișcări de fapt. Trebuie să îl arunc pur și simplu pe masă, adică așa. Pentru că zice că dacă faci așa devine mai pufos și mai elastic și așa. Așa că o să facem. O să-l fac așa până devine mai fin. Și după o să las să se dospească o oră jumate. Am făcut mingiuța, da? Și acum o pun la dospit. O să-i pun și folia alimentară. Repede îi dau acum, șterg un pic bolul, care, by the way, l-am pus unde era ulei. În fine, când sunt singură e un pic mai greu, dar reușesc. Gata, lăsăm la dospit. Între timp ce mai are un pic aluatul să dospească, eu o să mă apuc de cremă de umplutură. Am aici albușul de la ouăle, care le-am pus în aluat. Apoi, trebuie să le mixez cu 180 de grame zahăr, iar apoi o să pun cacao, nuca care am pregătit-o, deja măcinată și 2 linguri de smântână. Gata, am făcut spuma, da, de albușuri cu zahăr. Gustăm, ca de obicei. A ieșit bună. Acum pun 2 linguri, nu, facem 4 din astea mici de cacao. 1, 2, 3, 4 și o să mai amestec un pic cu mixerul. Este maro, ia să vedem dacă s-a făcut prea mar. E bun. Acum totodată o să mai pun și esența care mai mi-a rămas, pentru că mai mi-a rămas foarte puțin, din asta de vanilie. Și o să pun toată de data asta. Pun toată smântâna asta, care oricum mi se pare că expiră. În fine, pe 19 o pun toată, echivale la 2 linguri. Deci 1, 2, fix 2 și mai iau pe margini ce mai este. Iar acum, înainte să pun nuca, înainte o să amestec cu o spatulă din asta așa, ca aia de tiramisu, de sus în jos. Să incorporez smântâna, iar apoi voi adăuga nuca. Mie mi se pare un pic puțină, nu știu, sincer să vă spun, puțină cremă, dar nu-i problemă, în caz că chiar nu mi-ajunge cu adevărat, o să mai fac. Chiar mi se pare puțină. Cum vedem ce iese, pentru că acum o să mă apuc de aluat și mi-e frică. Deci crema este gata. One eternity later. Deci aluatul meu este gata. Stați să vă arăt. Și-a dublat volumul, se vede clar. Și haideți să îl desfacem. A venit deja un miros foarte bun. Nu știu dacă să-i pun un pic de ulei, poate pe masă. Nu știu, ca să nu se lipească, o să pun totuși un pic de ulei și ca să și reușesc să-l întind. Iau aluatul și îl pun pe masă. Ce pufos e! Iar acum o să iau o ustensilă nouă ca să-l tai. Am cumpărat-o nouă. Să-l tai și trebuie să-l tai în 4. Nu mai știu, vă zic sincer, dacă trebuie să-l mai frământ. Doar să-l întorc așa poate un pic. Și să-l împart în
4. E bun ăsta, taie. Și încă o dată în 2. Gata, am împărțit în 4. Acum, practic, ar trebui să încep să îl întind. Ia să vedem cum o să reușesc eu să-l întind uniform. Pentru că trebuie să facem o formă uniformă. Wow, face bule, ceea ce înseamnă că e super bine. Înseamnă că s-a aerat bine și a crescut bine. Și acum vin cu umplutura. Stați că nu mai știam unde e umplutura. O să încerc să fie jumate. Și până la urmă mi-ajunge sigur. Cred că mai îmi și rămâne. Oricum eu mi-am propus să pun multă. Mie îmi plac cozonacii care au multă cremă. De Crăciun mama a făcut și s-a întâmplat chiar să îi se spargă cozonacul, dar nu avem cum. Haide, cu Doamne ajută că mi-e frică rău. Mi-e și frică un pic, să vă spun sincer, să-l fac, dar îl fac aici cu voi. Nu pot eu din prima, după cum vedeți. Dar ia uitați cum a ieșit. Adică eu zic că a ieșit destul de bine, doar că tot nu sunt profesionistă normal, este prima dată când fac. O să iau tava, care de data asta este un pic mai mică, pentru că cealaltă tavă identică este la drob. Așa că n-am avut. Pun repede hârtie de copt, că am uitat să pun, înainte să dau drumul la filmare. Așa că după oricum le tai, o tai hârtia de copt și să nu fie prea mare, sper. Cam așa a ieșit ăsta, al doilea a ieșit mai bine, n-are nimica, doar că primul, vă arăt imediat, stați așa, are o mică mare problemă, din păcate. V-am spus, am pus prea multă cremă și mi-a ieșit și s-a murdărit, nici forma nu este cum trebuie ieșită. Așa o să las, pentru că vă dați seama că nu mai pot să-i fac nimica. Ăsta arată mai bine ce-i drept, dar mi-e frică că o să se desfacă în cuptor. Am o mare frică, dar ăsta arată bine, n-am ce să zic. O să încălzesc cuptorul acum cât timp ei mai stau la dospit și o să-i bag. Mi-e frică, nu sunt foarte mândră de ce am reușit să fac. De exemplu, ăsta sigur o să se spargă și nu o să țină forma asta, dar a fost prima dată și o să vedem ce o să iasă și după o să învăț din greșeli. Aici am pus ou cu lapte și o să ung cozonacii. Bine, unul practic, că celălalt nu mai pot să-l numesc cozonac. Adică ăsta, care a ieșit un pic mai urâțel, pentru că v-am spus, am exagerat cu crema, pentru că am vrut să pun multă cremă eu, ca să-mi iasă bun, să iasă fain și n-a ieșit așa fain. Dar ăsta chiar îmi place cum a ieșit, a și crescuțil un pic. Acum o să-i bag în cuptor la 170 de grade. Și să-l bag și pe ăsta. Acum 50 de minute așteptăm. Între timp, ce cozonacii stau în cuptor, eu am găsit în cantină, din sposelul lui mama, bineînțeles, această farfuriuță special pentru ouă și vreau să încerc să pun ouăle pe ea. Wow! Stați așa, că le pun de aici pentru că după mi-e greu. Numai că noi avem niște ouă cam măruțe. Da, să caut unul mai micușel de pus aici. Pentru că avem ouă cam mari. Încerc să le alternez, adică să pun și cu picățele și cu foiță de aur. Ia uitați, ce frumos! One eternity later. Am scos primul cozonac. Ia să vedeți. Este ăla urât. Nu e ars pe deasupra, este doar mai bine făcut. Ia uitați. Pare ars, știu, pare ars, dar vă garantez că nu e ars. Și pe celălalt l-am mai lăsat un pic fără hârtia de copt, dar îl scot gata, că e gata și el. Ăsta a ieșit mai bine, dar amândoi s-au umflat într-un mod. Amândoi s-au crăpat. Ia uitați pe al doilea ce frumos a ieșit. Știu, s-a crăpat, dar a ieșit mai bine. Stați așa să vă arăt invers. Ia uitați. Nu știu, deci cam așa mi-a ieșit mie cozonacii. Stați să vi arăt și așa.
Nu e tare sau ceva. Și ăsta la fel. Ăsta e mai băbănos așa. Ia uitați. Uite, e moale. Da? Ia uite ce pufos e aici. Cumva mi-au ieșit, doar că pur și simplu am greșit cum să-i împăturesc. Dacă sunt și buni, mua. Data viitoare trebuie să învăț să-i împăturesc, pentru că au explodat. Normal că a venit tata acasă să-mi strice mie surpriza, dar e ok, a ales să vadă. Adică ce surpriză? Hai să vezi. Păi dacă intru pe ușă și miroase într-un hal, fără hal, A ce? fără de hal, a chec. Dar eu te ghicesc după mirosuri, tu crezi că eu sunt fraier, sunt născut ieri sau cum? Bine, hai să vedem. Băi, asta mică. În primul rând, uite cum am pus ouăle. Foarte frumos. Asta mică și pitică. Miroase a chec, Hai, uite, de la uite-te. o poștă miroase a chec. Ia uite, ia. Cozonaci? Ce i-a făcut? Ai făcut și balele. Ce, da? Cine a făcut cozonaci? Eu! Serios? Da! Ia. A, și nu e scos de mult, că sunt calzi. Nu, ăsta n-a ieșit așa bine că am pus prea multă cremă. S-a mai spart, n-are nimic. Dar asta arată bine. Hai că chiar sunt curios când o fi să-i tăiem să vedem ce gustare, ce... Ha. Nu crezi că le-am făcut eu? Bă, da, păi dacă mami a fost acasă, cum să nu te crezi? Ești brava, bate 5 aici. Bate ca lumea, fără asta. Picurile în casă, Da. Poate îmi vine ceva. vin controlul de la muncă să zice bună seara, amore mio. Așa, amore mio, și Ce n-am faci zis și... când am venit? N-am Dar ce ai zis, mam? Tu ai venit pe control. Că miroase ceva. Cu ce ai dat în casă? Cu... Da. Da, cum e ce... Amorbidente, da. La ce-ți miroase? Da, ceva, nu știu, făcut la mâncare, nu știu. Țuică. Vrei să vezi, mam? Zic o micină, ia să Mă duc să-i arăt, tata. Ce ai făcut? Ia. Hai. Ia. Ești gata? Nu ești gata. De ce? Nu ești pregătită. Nu te sperii. Te rog. Ce Hai. ai ars? Ce-a ars? În primul rând am făcut ouăle și le-am pus în asta foarte frumoasă. Belă, belă, belă asta. Și în al doilea rând am aici, deschide, hai. Ce ai făcut aici? Chef? Deschide tot. Ia, uite ce ai făcut cozonac. Ah, Arată bine? da. Doamne, și nu mi-ai zis nimic, mami. Normal că nu. Da, ai zis tu când unde e alea, dar zic, vezi că e acolo, pe urmă, hai că trebuie să iau astea și nu pot să le țin, nu pot să le iau. Păi da, ca să nu spun, să nu vezi tava în primul rând, că am fost să iau și tava de jos. Și de-aia ți-am zis să-mi dai și cheie de la cantină. Sunt foarte bucuroasă. Doar pentru farfuria asta de ouă, să se ducă ea în cantină. Așa, și după am fost și la magazin, pentru că ți-am terminat laptele. Ți-am terminat laptele. Mai aveam lapte. Și aici să te arăt ce am cumpărat. Și ce rețetă ai făcut? Din rețeta mea sau? Nu, Nu? altă rețetă. Eu sper să fie bun. Ăsta e și mai urât, pentru că l-am umplut prea mult și n-am mai putut să-l închid. Și ce ai pus în el? Am putut Adică din a aia. fost cacao, da. Hai să-ți arăt ce am cumpărat, că am fost și la magazin Ia, astăzi. Ce ai mai cumpărat? În primul rând ți-am luat lapte, Păi barista. dacă mi l-ai consumat, trebuia să-mi iei, că eu mâine n-aveam la cafea. Două ai luat? Da. Aici am luat niște suc, Fanta, în fine. Fanta, da. După am găsit astăzi iar tris la La Conad? Conad. Da. Și ce ai luat? Ți-am luat din astea, nu știu ce sunt, zi tu, că nu știu. de nor. Da. Miroase frumos. Ia, și asta. Da, chiar miroase. Sunt perluțe, nu știu Cât a cum le fost zic. astea? Perle, da. Nu mai știu. Și mi-am luat și eu ceva, ca să nu zic că Ia. nu mi-am luat, tot la A, tris. Da. Trei? Da, 6 euro și ceva, astea 3. Bun. Da. Dragă, mulțumim pentru poza mea. Dragă, mulțumim. Ce mănânc eu? Ce mănânc de vrenică? Eu de-abia aștept să-l gust și mâine o să și glazurez Sigur unul. o să fie bun. De-abia aștept. Să fie bun. Și noi zisesem că nu mai facem cozonac, chiar la mea Da. nu mai face, să mai Eu am- muncești, să mai am te duci la făcut-o. muncă, să mai... N-are Am rost. făcut o pască și un drob. Hai că trebuie să pregătim, în seara asta vreau o garniță să o topești.
Păi, carnea de la garniță. scoate-o și tu ca să mai să Să facă un pic. topim și să mâncăm. Eu între timp vreau să gust Hai și că se suc. vede frumos pe farfuria asta, vezi? Oule. Da, chiar îmi place cum a ieșit. E tare cochetă Izabela. The next day. Mă bag și eu în vlogul Izabelei. Dacă ea v-a prezentat cofetăria ei, ca să zic așa, arta ei de cofetărie, eu o să vă prezint arta mea de flori, că sunt înnebunit ca și o femeie după flori. Astăzi este sâmbăta Paștelui la noi. Alina lucrează, din păcate, este la muncă, așa că cu Izabela i-am făcut o surpriză. Am fost la Vivaio și am luat mușcate, zambile și Asta nu știu cum se numesc. nu știu cum să numesc astea, dar știu că rezistă mult la soare, că vreau să le pun aici. Și noi de obicei aici avem foarte mult soare, dar ca să lucrăm mai în liniște trebuie să las asta jos. Ce naiba a făcut? Ia uite. S-a rupt sau ce s-a întâmplat? Cred că s-a rupt cablu. Dar nu mai coboară, de ce? Uite acolo, vezi? Aici coboară, dar nu mai... A, o ținea pătura lui ăștia. Rămăsese agățată. Deci au niște bături. Ia uite-te și... Vecinii Ia, de deasupra. ia uite. Ia uitați. Deci nu știu cum le Și pe aici au... X. Dar nu e vorba cum le cumpără, e vorba cum le așezi la uscat. Dacă vrei să așezi la uscat, așează, nu zice nimeni, da. De ce? Pentru că ei nu le pune în două. Le pune să cadă... În jos, da, Da. da. Adică nu prea interesează. Și vrem să punem florile ca până mâine când vine Alina să-i facem o surpriză. Și prima dată trebuie să adunăm pietrele de aici, tată. Vezi că sunt pietricele din astea căzute după sus, după aduse de guguștuci, de ciori, vezi? Mie îmi plac prea tare zambilele care le-am cumpărat. Și miros și foarte frumos. Da, eu le-am cumpărat pentru că vreau să le pun în vază și o să păstrăm bulbii și o să-i punem la toamnă la țară. Păi dacă le tăiem doar florile și le lăsăm frunzele, Da, am citit pe internet și zice că nu trebuie să le rupem frunzele, că se Da, mai dacă hrănește nu- bulbii Da, până atunci. Uite, astea sunt frumoase să nu le aruncăm. A fost 3 euro, una cu tot cu ghiveci așa. Știi? Și se lasă în jos, uite. Și îl scoți. Și dacă vrei să-l folosești altă dată la alte flori și să-l folosești ca agățătoare pe Da. post de Păi mai avem jardinieră, uite, încă unul de la. da, ăla e mai mare. Da, la altă floare. Sol y arena, oh so bright, baila conmigo. Gata, mi-a ieșit mușcatele. Ia uite ce frumoase sunt. Se mai îndreaptă ele când înfloresc, să fac mai multe bobocei, abia aștept. Hai să le punem aici la locul lor. O să trebuiască să te duci să aduci apă pe urmă, tată. Ok, să închidem și siguranța la ghiveci, ca să nu ni le ia vântul. Gata, stai, că asta e cam plecat așa, cam plecată de acasă, peste asta trebuie să mai pun un pic de pământ aici. Uite, am părut mânușa. El ritmo suena, can you feel? Move your body, it's so real. Vuélvete loco, don't stop now. Am terminat treaba pe balcon, gata. Mai îmi trebuie ceva pământ, dar o să mă duc să iau de undeva mai de la pădure. De aici iau scuterul și mă duc să iau un pic de pământ, că ăsta mie nu-mi place de la magazin ce vând ei. E cu scoarță de copac în el, cu toate porcările și nu e atât de gras. În general e un pământ foarte slab. Ia uite mușcatele, ce mândru sunt de ele, ce frumoase sunt. Și aici am pus astea, floarea de cristal așa, dar numai că trebuie să mai le completez cu pământ. Erau ultimile, că luam mai frumoase. Astea sunt cam ciumărite așa, dar sigur dacă o să fie îngrijite cu apă și îngrășământ, o să-și revină. Leușteanu, după iarnă, A crescut. arată așa, dăm să-i pun un pic de apă, că mi-a zis mami să-l mai uda. Eu am uitat. De băiat vrednic ce sunt. Așa. Să-i punem ca lumea. Gata, ajunge. Aici avem bulbii care au rămas.
Da, că ăștia vrem să-i păstrăm. Stai că asta o aruncăm. Da. Că vă spun de ce o aruncăm. Aici sunt bulbii și o să-i ținem până le cade frunzele și după aia îi lăsăm la uscat să... Hai, deschide. Să se usuce până la toamnă să putem să-i plantăm la curte. Izabela și-a pus zambile aici, deci e un miros îmbătător, de ferească Dumnezeu cum poate să miroase zambilele astea. Și asta, că v-am arătat-o pe balcon, sărăcuța ia 10-a și să nu punem cu număr par, să punem doar 9, că așa e bine, o eliminăm, că n-avem ce să-i facem. Și plus ghiveciul cu cele 3 zambile, așa. Astea n-au un miros atât de tare, dar sunt foarte frumoase. Eu am venit cu ideea asta să... Cu zambilele, da. Foarte tare. Eu mă duc după pământ, tu te-a pus să-ți continui ce mai ai de făcut cu cozonacii și ce mai ai tu de făcut. Vă las în compania Izabelei. Cred că ar fi mai bine canalul ăsta să-l trec pe tine. Ți-l las ție și la revedere, că ai destui urmăritori pentru tine. Am rămas singură, după cum ați văzut, așa că o să continui să finalizez cozonacii, de fapt cozonacul, pentru că am decis să-l glazurez până la urmă. Știți că ieri v-am zis că nu mai vreau să-l glazurez, îl glazurez, pentru că oricum mi-ar fi rămas foarte multă ciocolată, așa că am decis să-l glazurez. O să-l fac pe ăsta mai mare glazurat și mai urâțel un pic. Gata, o să pun ciocolata. Am pus un pic de lapte în această olicică mică. Hai să vedem, e un pic frică, dar... Ok. Și pun și ciocolata. Ce frică mie. Încep să amestec, pentru că începe să se topească. Eu sper din inimă să-mi ajungă. O să pun cozonacul pe grătarul ăsta, cam așa, și o să vin cu ciocolata peste. Mi-e foarte frică, să știți. Mi-e foarte frică. O să las un pic oala aici, să mai amestec un pic. Să văd cum o văd. Așa. Și o să torn. E prima dată care glazurez ceva. N-am mai glazurat niciodată nimic. Mai ales cozonac. Hai să vedem. Eu zic că s-a glazurat bine. Stați că vă arăt și de aproape să mai vedeți mai bine. Ia uitați. Și acum repede, înainte să se facă, o să pun și nucă. Înainte să se întărească foarte tare, pun și presez și un pic de nucă pe deasupra. Dar nu foarte mult, să pară așa, de efect, să fie de efect. Gata! Între timp ce am pus un pic cozonacul la rece, o să mă ocup de un alt preparat. Cred că l-ați mai văzut la noi pe canal. Foietaj cu spec și cașcaval. Mama mi-a cumpărat foietaj, a zis că ea vrea, are poftă. Așa că astăzi am fost cu tata la magazin și am cumpărat spec și în congelator, adică din congelator am scos mozzarella, deja tocată, rasă, nu știu cum să-i zic. Și o să mă apuc, este foarte simplu. Anii trecuți făceam spiralele astea, pentru că eu așa le numesc spirale, în mod mai diferit și dificil. Anul ăsta vreau să încerc o altă metodă care am văzut-o pe Instagram. Și mult mai ușoară, se pare. O să încerc cu primul foietaj, dacă nu iese bine, la al doilea facem cum știam. Acum, ce trebuie să fac eu este să pun pe jumate mozzarella și spec. După să închid și să tai fâșiuțe și să le sucesc. Asta ar trebui să fie inițiativa. Dar mie mi se pare că este un pic cam prea scurtă, așa că o să încerc să mai întind un pic din el. Deci am așezat un pic de mozzarella. N-am pus foarte multă pentru că eu am tăiat și destul de gros și am încercat să o împărțesc. Dar totuși o să vin și cu un pic de grana padano. Din ăsta mai gratugiat. Și nu o să pun mult, o să pun doar un pic. Cât să acopere un pic mozzarella. Iar acum o să vin cu spec. O bucățică 3 să o gust. N-am cum să nu o gust. Ia uitați ce bine arată. Ia să vedem dacă e bun. Bun. Și o să vin fix așa. Deasupra la cașcaval. Eu zic că e ok atât.
Și acum vin cu cealaltă jumate și închid tot ce am făcut aici. Și o să închid în părți, cu o furculiță mai bine, ca să fiu sigură că se închide bine, ca să nu-mi iasă, că mi s-a mai întâmplat la alte preparate. Un din ăsta de pizza și o să fac fâșii. Și o să-i pun pe o farfuriuță și o să-i bag la frigider până mâine, până o să-i facem. Și efectiv îi fac o spirală așa. Da? Și îi pun pe o farfurie. Încerc să nu-i lipesc unul de altul, pentru că după sunt foarte, foarte greu de făcut. Cum asta e frica mea, dar se face destul de bine, văd, cu metoda asta. Bun, deci o să fac așa cu tot foietajul, cu toată foaia și cu cealaltă tot la fel. Am terminat rulourile mele, hai să vă arăt cum arată. Ia uitați aici cum arată. Da? Asta e și mai bine, mai perfectă prima. Iar a doua a ieșit așa. O să le pun folie alimentară și o să le bag la frigider până mâine, până o să le bag în cuptor și mâine o să le dau cu ou și lapte. Gata, am terminat preparatele. Astea au fost ultimele chestii care le pregătesc pentru mâine. Vreau să văd cum arată și cozonacul, dar o să-l scot mai târziu și o să și vă arăt rezultatul. Dar acum mă duc să stau un pic, că nu mai pot, am obosit rău. The next day. Hristos a înviat, mama! Ți-ar da o floricică mai palid așa, dar... Mama! Vai, am dat zambile! Wow, vedem ca ce suntem, mă? Îți plac? Da! Ți-a făcut fiică-ta surpriză. Ia miroasele! Și la ghiveci, și așa. Vai, ce Ale la te frumos miroase mai astea. frumos. Da! Wow! Ce Hai, dă miros! bagajul încoace. Și mai avem ceva pentru tine. Dă încoace. O duc... unde o duc prima dată, Dar tată? eu știu unde vreau. Bine, hai, vino. Hai să mă descarc și eu. Bine. Hai, mama, pe balcon. Ești gata? Da. O să fie un pic frig. E, nu, că nu-i frig. Iau eu pe ăștia lui tată, tu ia-ți pe ai tăi. Wow, da și mușcate! Îți plac? Da! Și aici, ia uite. Astea sunt alea de nisip? Nu, de nisip, zice floare cristal, zice, dar rezistă Da. la soare, așa. Și când e soare, se deschide, da. După aia când nu mai e soare Cum se e închid, acum da. închise. Și când e soare și cum se deschisese ieri la soare după ce le-am pus. Da, astea sunt frumoase. Da, astea Îți place, mam? Îmi place, mam, da, bravo. Mulțumesc pentru surpriză. Aruncă și tu astea, Ce, dacă la tot, flori? dacă tot ai venit, aruncă și tu astea, că avem... Asta ce sunt? Sunt de la zambile. nu alea să le arunci, bețele, zic eu. Păi știu că nu astea, dar astea... Zambile sunt? Păi unde a rupt alea care le-a pus în, Da, rămas. în ghiveci? Și o să-l folosim. În vază, să zic Păi și eu. da, o să le punem... Le lăsăm așa să se usuce, Da. până să trec frunzele și după aia le lăsăm la uscat, în garaj, la loc închis și întunecat trebuie Uite și... ce a crescut și ăsta. Da, Mamă! da. Și, mama, mai avem o surpriză. Ce surpriză! Ce surpriză mea. Haide, Păi intră. nu mai știu. Hai, nu mai știi. Hai, mam, cu Vedeți ce mine. urât e azi la noi în ziua de Paște? E urât. Chiar că Și e urât rece. așa. Da, e norat. Dar cred că a venit și câteva picături. Sau unde a fost ceață, că dimineața era ceață rău. Adie și vântul. Vino, mama. Asta Ia, e. mama. Stăm pe cameră. Hai că noi Trebuie ne să-mi ținem pun după mâinile Izabela. la ochi? Ei, Nu. pui la ochi. Pui mâinile la Ești gata? Ai luat ce Nu ești? vede. Ba da! Ba da! Când le-ai luat? Ieri, când Le-ai puteam? comandat? Nu, le-am cumpărat ieri. ieri. direct? Direct de la muzete, da. Ah. Păi dacă ai zis că n-ai Mă, o să-mi fac și eu cappuccino. ceașcă de cappuccino, Vă rog frumos, deci nu chiar așa. Da, da, da. aici da, se da. încheie și video. Nu se încheie aici. De ce mai Păi trebuie să arăt când gustăm cozonacul glazurat. Îl gustăm la final, da. Hai. Sper că ați avut un Paște fericit și binecuvântat. Vă mulțumim că sunteți alături de noi
și până data viitoare vă țuc de nu vă vedeți. Pa! Pa! Ciao! Încep de aici sau de aici? Hai de aici. De unde vrei tu? Nu chiar așa de la cotor trebuia, dar în fine, hai. Un pic mai gros trebuie. Bine, acum e mai tare că asta la Asta la frigider. ce e normal, dar zic Da. așa, felia când o tai. Păi oricum, prima felie Da. așa Așa se este, întâmplă. Ia fi întotdeauna. atent. Nu, mai groasă un pic. Tai așa. Așa? Așa? Tai, da. Ah. Dar tu cum tai? Tai Nu, taie întoarce tu, invers. mama. Dă un coa. Fii atent, întoarce invers. Ții cu mâna stângă și cu dreapta tai. Dar e tare, spune, Păi e mama. tare, mami, că asta la frigider. Ai, că arată bine mai încolo. Hai că are tati umplutură. Are, uite. Și e și copt, fii atentă, e Da. exact ce trebuie. Cred că la oaltă o să fie mai bun, că ăsta e mai tare, așa. Bine, hai să vedem cum a ieșit. Oricum eu știu, o să fie rece acum, dar după ce stă la temperatura camerei, ia uite ce bine arată. Nu arată. L-ați băgat de seară? Ia știu. E foarte bun. Decât e rece ca stat în frigider. Oricum, până îl mâncăm noi la prânz, are timp să Nu, se băi, relaxeze, da. să stea la temperatura camerei. E bun. Ai pus multă Foarte bun. arată. Cacao. Felicitări. Sunt bucuroasă. Da, dragă.